eram fericiți cu părinți, 3 frați. La momentul acela, sora mea mai mare avea 12 ani, eu 10 și un frate mai mic, 4 ani. Părinții noștri veneau să ne ia, să ne pregătească de școală. Începea școala peste 5 zile. Mi-am dat seama când, la 2 săptămâni, așa, după ce am mormântat-o pe mama, au venit unchii, 2 unchi, la bunica aici, să ne ia, că totuși începea școala, era începută deja, să ne ducă la școală. Că nu puteam să mai stăm, tatăl meu nu a fost găsit, doar după 3 săptămâni l-au găsit. Și cel mai tragic pentru mine a fost când ne-au despărțit și nu uit clipa când unul din unchii mei a venit și l-a prins pe acasă, la bunica, a spus: Doina și Florin, că așa se cheamă frații mei, merg la mătușa la Luncavița, iar tu mergi la fratele tatălui. Eu atunci am realizat că pentru mine aia a fost cel mai tragic. Când am realizat că mă desparte de ei atunci, ruptura aia. M-am dus mult, aveam chei de la apartamentul nostru, că unchiul meu avea chei de acolo. Și mă duceam acasă, intram în casă, eu îi spuneam unchiului că mă duc să mai stau cu copiii la scară de la noi, de acolo, vecinii mei. Dar nu, intram în casă și plângeam și deschideam toate sertarele, toată mobila, tot căutam, nu știam ce caut și mă duceam plânsă, azi așa, mâine așa, în continuu, până la urmă unchiul meu și-a dat seama prin ce trec și ce fac eu și mi-a luat cheia și mi-a aruncat-o.